Salutare la toți, bine v-am regăsit la un nou episod de Minecraft. Suntem aici împreună cu Evelin. Salut! Iar astăzi este partea a doua, care cum să bați Minecraftul mai ușor. Sper să vă placă acest videoclip. Nu uitați să dați like, subscribe, share și comment și vă las cu video. Ok, deci nouă ni s-a gătit iron-ul. Deci după ce vi s-a gătit iron-ul, nu uitați să vă faceți un târnăcop și un scut. Andrei, Eu să-mi fac două... am găsit iron. Apă bune? A, da, uite. Eu să-mi fac două scuturi pentru că eu sunt cu Evelin. Mi-am făcut și două târnăcoape. Bineînțeles, tot pentru Evelin. Adică două pickaxe-uri. Atât de ușor am găsit iron. Tu cât fier ai? 1. Ai unul? Ok, dă-mi mie. Mulțumesc. Cu plăcere. Și ca să știți, iar e o problemă cu skin-ul meu. Da. Măcar e mai normal decât data trecută. Da. Cred că niciodată nu o să văd skin-ul meu real. Ba, poate dacă Minecraft-ul ar rezolva această problemă, Da. ar fi super rău. Pe harta mea, practic, la Andrei îi se vede că am eu skin, nu altceva. What? Cum mi-am luat damage? Cine mi-a dat damage? Nu știu, cred că din cauza că ai căzut. De n-am căzut, nu mi-am luat falling Eu acum am damage. căzut. Deci, mă întorc imediat. Stai. O să vadă oamenii, adică cei care uită la acest episod. Ok, deci dacă ați mai găsit puțin iron, E bine. da, e bine. Puteți craftați tot de Da, uite acolo puțin coal. mai mult. Ai, Oh, da, uite aici mai mult coal. le iau eu. Îl iau eu. Le iau eu. Că eu n-am luat. N-am minat niciodată. Bine, hai, ia și tu coal. Acum adică n-ai minat niciodată. Harta asta e minat. Păi am minat puțin coal, dar... Nu știu cum ne-am întâlnit, dar... Bine, Da. cred că avea sens. Ok, deci dacă ați mai găsit mai mult coal, pur și simplu puneți-l într-un furnace și după ce e gata, pur și simplu îl luați. Și după ce v-ați terminat treaba prin cave, luați-vă crafting table-ul. Ok, deci următorul pas este să găsiți un cave cu lavă. Șansele sunt mari să găsiți diamante și iron, aparent. Ne batem pe iron. Ei. Acum îl iau eu pe ăsta. Bine, ia tu pe ăla. Opa. Aici sunt câteva șanse să găsim diamante, deci... Stai și Cam da. că mă întorc și eu la tine. Chiar că mi-au 1000 de ani. Gata. Și printre timp am mai și murit și mi-am recuperat itemele. Nu, Eve a murit, eu n-am murit. Da. Și mi-am recuperat itemele. Cred că unele le-am pierdut pe viață. Mama, aparent, uitați că am găsit și lapis. Și lapisul este bun. Ne-am chinuit un pic cam mult. Da, ne-am chinuit să ajungem aici. Da. Am găsit redstone. Redstone, ok. Înseamnă că suntem aproape de diamante. Deci, nu uitați, unde este cel mai mult redstone, acolo găsim cel mai multe diamante, deci înseamnă că suntem aproape de Și diamante. înseamnă că
am găsit 2 diamante. Dacă au fost 2 restonuri, înseamnă că am găsit puțin. Nu ne vândut pentru un pic. Avem nevoie de 3? Dar te ajută un stick. Da, ne ajută, ne ajută. De ce s-a adăugat Ok, asta? uitați. Lapis! Mai mult lapis? Bravo. Lapis Ia-l normal, și să... lapis vechi și lapis nou. Cum adică? Nu are modelare. De la ăsta, nu știu cum se numește asta, mereu uit. De la... Cablo display. Nu știu cum se pronunță. Am văzut. Glumesc. Am gata, mai ajuns. Ok, bine. Yeee! De ce? Mi s-a părut. Lapis, doar Lapis. E un nume lapis, cred că. Sau e... Ok, uite aici niște caracatițe de-astea. Eu încerc să vin la tine, că nu prea văd nimica. Iron acolo. Uite aici iron, uite aici iron, uite aici iron. Vai, îmi iau 1000 de ani. Eu minez eu. Stai. Stai în apă. Da, să Stai nu așa. încercați asta, copii pe Minecraft, e foarte riscant. Nu e așa, Andrei? Da, e cam riscant. Că ați văzut cum era să mor. Da, că am văzut. Odată Câțiva dintre ei. M-am luat de 2 ori. Wow! Da, chiar, hai să încercăm să facem acolo o cale. Dar tu unde ești? Aici, minez iron. Dacă nu te văd, m-am gătat acolo. Eu te văd. Stai că-l fura ironul! Ți-l dau înapoi. Bă, Ți-l dau înapoi. Am zis că ți-l dau înapoi. voi să nu furați copii. Nici pe Minecraft, chiar dacă e doar un joc. Da, dar... Dacă îi dați înapoi, e ok. E frumos, da. E ok dacă îi Că luați așa și dați înapoi. Așa îi ușurați mult. Da. Adică Andrei va mina, eu le colectez și le dau. Oh my god, cât am găsit, Andrei. O să continu. Ok, deci Deci, am 21 de bucăți de iron. și am făcut un Haide, pat dă-mi iron-ul, dă-mi iron-ul. Da, și să dau și alte iteme. Mulțumesc și pentru lapis, mulțumesc frumos, Și patul albastru. mulțumesc. Ok. De lapis poți face patul albastru. Acum? Iar acum vine momentul magic. Acum trebuie să găsim diamante. Da, ați auzit bine, acum trebuie să găsim diamante. Și eu acum trebuie să chem skin-ul. Da, o să revin după ce o să găsesc diamante. Ok. Frate, ne cam uităm de O oră. ceva. Am găsit diamante. Uite, am găsit diamante, mă. Bă, pe bune, am găsit diamante. Și aici. Și aici diamante. Unde, mă? Aici. Parcă le minez eu. Ce, mă? Bă, dar păstrează și mie, mă, păstrează și mie. Ai luat acolo. Am luat decât 3, aici poate sunt mai multe. Bă. Da, dar eu Da, bă, împărțim. am găsit. Împărțim. Eu am găsit. Și cam atât a fost cu videoclipul. Nu uitați să dați like, subscribe și clopoțele toate cele și ne vedem data viitoare. Pa, pa. O să vă arăt în următorul episod ce trebuie să faceți cu diamantele. Gen, va trebui să faceți așa, cel mai bine pe
un pickaxe. Ne vedem data viitoare, toate cele bune. Pa! Pa.